Iertați-mă, am emoții. Este greu de înțeles, poate este și mai greu de realizat. Sunt momente în viață când unele lucruri par imposibil de făcut. Însă cu toate acestea, de-a lungul timpului, au existat persoane care au reușit, prin dedicație, prin trudă, prin sudoare, prin muncă, să ajungă la realizări remarcabile în domeniul muzicii, bineînțeles. Sunt foarte mulți a căror nume merită a fi pomenite aici, în această seară. Sunt mulți pe care uitarea, din păcate, i-a făcut să nu-și mai aducă nimeni aminte de ei. Însă, din cei de demult, din cei care, am putea spune acum, 70-80 de ani au activat, în seara aceasta am deosebită plăcere și onoare de a respecta și de a preferi pe domnul profesor Ștefan Ioriciuc, profesor la Colegiul Național Ștefan cel Mare, în perioada 1955 și 1956. Profesor, chiar dacă a fost la Ștefan cel Mare doar 3 ani de zile, în primii ani ai carierei sale muzicale, vă pot spune că a făcut un lucru foarte frumos, a lăsat în urmă multe realizări. Pot să spun că este unul din ultimii titani ai vremurilor de apus, care au rezistat până în vremurile noastre și care sunt sigur că nu foarte mulți știu despre cine este vorba, din păcate. Domnului profesor Ștefan Ioriciuc, astăzi, din partea Colegiului Național Ștefan cel Mare, vă este înmânată pentru întreaga carieră muzicală diplomă de excelență, pentru contribuția deosebită, de excepție, adusă la punerea în valoare și la promovarea muzicii corale în Bucovina. Așa ce aș cu diplomul să fie secret. Ca totul să fie normal și eu.
rugăm.